Good. Hello, hello. Good evening, everyone. Bună seara. Bună seara, bună seara. Ce faceți? Bună seara. Bună seara, bună seara. Astăzi este un subiect foarte important. Și vorbim pentru 7 Păcate. 7 păcate de moarte. Corect? Păcate de moarte. Păcate de moarte în network marketing. Hai să vedem astăzi ce trebuie să facem dacă nu vrem să fim profesioniști în industrie. Dacă nu vrem. Dacă nu vrem să fim profesioniști. Da. Sau what to avoid if we want to be. Sau ce putem amâna să fim. Da. If we want to be professionals. Dacă vrem să fim profesioniști. Okay. With my experience 18 years. Cu experiența mea de 18 ani. I saw all the 7 to happen near in front of my eyes. Am văzut toate cele 7 să se întâmple în fața ochilor. I fall in the trap of some of them. Am căzut și eu în capcana câtorva dintre ele. But it's good to know what is and to avoid. Dar e bine să știți ce este și ce să amânați. From now, we can't say that I didn't know. De acum nu puteți spune că nu am știut. Is important if we want to arrive professionals in this domain. Este important dacă vrem să fim profesioniști în acest domeniu. To know exactly what affects our reputation and what grow our reputation. Ceea ce afectează reputația noastră și ceea ce crește reputația noastră. Să facem un share screen. Bun. Hai să vedem. Vreau să vorbim pentru fiecare parte. Avem 7. Da? Și discutăm un pic pentru fiecare. Cine vrea să spune ceva pentru ce vede aici, poate scrie pe chat și noi să discutăm în fiecare parte. La fiecare punct. Fiecare punct, nu la sfârșit. Ok. Hai să vedem. Sau dacă vă regăsiți în vreun păcat. Yeah. And to be honest, this is the moment. To not speak publicly. Și să fiu sincer, ăsta este momentul, să nu vorbim în public. To not speak in public, but to write down where is your fault until now. Dar să scrieți jos unde a fost vina voastră până acum și să vedem cum putem îmbunătăți. Da? Mersi. Hai să vedem. First of all, don't exaggerate. În primul și în primul rând, nu trebuie să exagerați. We have the best domain is network marketing. Avem cel mai bun domeniu, este network marketing. Now we have soft marketing. Acum avem soft marketing. It's more easy, more different, let's say. Este mult mai ușor și este o diferență. And we don't need to exaggerate. The truth is enough. Și nu trebuie să exagerăm aici. Adevărul este suficient. What happened here many times? Ce se întâmplă aici de multe ori? Let's say about the products. Să spunem despre produse. We speak like we have a product and they cure everything and with this we can save the world. Da, la modul cum le prezentăm aceste produse, cu aceste produse putem salva lumea și sunt unice pe piață. Mm-hmm. Just because we want one more sale or one more și asta doar pentru că vrem o vânzare în plus sau un nou partener. I did this. Am făcut asta. Și tu? Bineînțeles. Okay. Asta nu înseamnă că nu sunt bune, sunt produsele extraordinare. We don't speak about Duo Life. Aici nu vorbim despre Duo Life. The previous experiences. Vorbim despre experiențele trecute. Many times I said, this product sell by itself. De multe ori a spus acest produs se vinde singur. Da. Eu am făcut această greșeală când eram în prima companie în care te-am cunoscut. Vegas. Da, Vegas Cosmetics. Era un fond de ten care nu era deloc compatibil cu niciun ten posibil. Însă pentru a-l vinde spuneam că este un fond de ten extraordinar. Da. Și eu nu foloseam. Deci da. Ok.
What we say now is to lose your reputation if you continue to do it. Ce vrem să spunem este că îți vei pierde reputația dacă vei continua să faci asta. Okay? The truth is enough. Keratina de băut, Adevărul este chiar suficient. da? Keratina de băut, de exemplu, are în prima lună 38%. Nu spunem 70% din prima lună. Adevărul e suficient. Lăsăm un pic jos exagerarea și putem castiga mai mult în viitor. Da? Altceva exagerăm. Pentru bani. Pentru bani. Mulți oameni în network marketing, da? Mulți oameni în network marketing, ajunge cineva cu promoția, cu extra bonusul, nu știu cu ce, ajunge la, spunem, 2000 de euro. Ați oprit screen și fiecare dată vorbește pentru 2000 de euro și vorbește pentru, așa fac fiecare lună. Și poate următoarea lună este 500 de euro, 200 de euro, nimic. Deci, asta vede oameni. Nimeni nu e prost. Se vede dacă minți. Oamenii văd dacă minți sau nu. Help me if I do something wrong. I try a lot to speak Romanian. Oamenii văd. Very difficult your language, but I try. Eu descurci foarte bine. Da, mulțumesc. Okay? About money. Or we are in we are with other partners. Sau suntem cu alți parteneri. And someone else speak about us. Hey, Panos și altcineva vorbește despre noi. Panos Aurora make 5,000 euro per month. Panos și Aurora fac 5.000 de euro pe lună. If you don't say, hey, it's wrong, I make only 1,000. Dacă nu spui, hey, este greșit, facem doar 1.000 de euro. This lie will remain in the table. Aceste minciuni vor rămâne pe masă. And it's not your fault, but the people will believe this, and when we'll și nu este vina ta, oamenii vor crede asta, iar ei când vor afla, te vor considera pe tine mincinos. Exactly. And tell me what happened with the previous company. What said your upliner about us, Chris? We come there. Da. Soțul meu câștiga, cred că în jur de 3.000 de euro câștiga pe atunci. Și cei care m-au adus în compania respectivă mi-au spus că liderii din Grecia câștigă în jur de 30.000 de euro. Pe lună. Pe lună. Și noi ne miram toți de ce au venit cu autobuzul. Da, pentru experiență a fost. Nu cu autocarul sau cu ce ați venit. Da. Și spuneam, dacă la 30.000 de euro pe lună, de ce nu au avion privat? Nu exageram. 3.000 de euro pe lună este ok. E suficient pentru cineva cu zero, pentru cineva început acum pe drum. Dar nu trebuie să exagerăm. Pentru ce? Pierde reputația pentru toată lumea. Da? Minciuna are picioare scurte. Exact. Și pentru pinuri. Și în dual life asta. Am fost în Polonia acum pentru Masina. Și și-am spus acolo oamenii din departament de marketing că la început, mulți oameni am cumpărat pinuri de la director și a fost grup lider, să spunem. Și am fost pe Facebook cu director pinuri, asta insignia, da? Cu director. Nu castigam nimic dacă avem aici un pin cu director și suntem grup lider. Toți oamenii ved. Văd. Ok. Nu știu dacă avem un chat ceva. Bună seara, bună seara tuturor. Okay. Bun. Next. Inconsistency. Aici se traduce cu asta, să nu fii consecvent. Da, nu be consistent. Fiecare zi face ceva. Asta vede oamenii. Noi, dacă suntem upliner, dacă suntem lider și vrem va fi profesionist aici, dacă nu suntem consistent, așa. Da? Dacă nu suntem consistent, vede lumea. Spotlight, toate lumina este pe noi. Noi suntem exemplu pentru toată echipa. Și dacă suntem o săptămână rece, o săptămână caldă, trebuie să avem o continuitate, trebuie să avem. Da. And if we want to make something serious here, și dacă vrem să facem ceva serios aici, it's not necessary 8 hours per day. Nu este necesar 8 ore pe zi. It's necessary 1 hour per day, but every day. Este necesar o oră pe zi, dar în fiecare zi. Da? And if we are not consistent,
we'll lose reputation because the people will not follow us. Ne vom pierde reputația și oamenii vor pleca de la noi. Nu ne vor mai urma. 100%. Da? Dacă aveți ceva să scrieți pentru primele păcatele. Două păcate Două nedormate. păcate. Da? Păcate de moarte. Păcate de moarte. Arrive our business to die if we are not Businessul leaders. nostru 100%. ajunge să moară dacă nu suntem lideri 100%. And let's go now to more serious things. We have another 5. Și să mergem către lucruri mai serioase. Avem încă 5. Negativity. Negativitatea. First of all, let's make the rules now. În primul rând, haideți să facem niște reguli. If we have to say something negative, Dacă avem să spunem ceva negativ, never to our level and down. Never. niciodată la nivelul nostru sau mai jos. Every time we have to say something negative or we feel negativity, Dacă avem să spunem ceva negativ sau simțim ceva negativ, all the time to upline it. tot timpul îl spunem celor de mai sus, uplinerului nostru. But not only the physical upliner. Like Nu we are doar, together nu now, doar we start uplinerului tău fizic. your senior manager, your director, Cristian Tun, Mergeți pe linie un pic mai sus. da? Yes, because the negativity can affect your people, your structure. Pentru că negativitatea îți poate afecta oamenii și întreaga structură. Okay, let's see again about products. Să vedem din nou despre produse. Okay, maybe arrive one product and is broke. Poate ajunge un produs și este ruptă, spartă sticla. Da, maybe don't arrive, don't Poate nu exist. ajunge, poate a uitat să spună un cadou Da, compania. maybe delay the packet. Poate a întârziat coletul, poate ai dureri de cap după ce ai băut prima doză. Da. If we start to write on the chat with all the Dacă people, începem we să destroy scriem- everything. Dacă începem să scriem pe chat de față cu toată lumea, distrugem totul. Și echipa, și reputația noastră, da? Foarte important. Și nimeni nu vrea să un follow. Și nimeni după aia nu urmare. vrea să ne urmeze. Da, exact. Nimeni. Dacă suntem fiecare zi, fiecare dată negativist. Mergem company. Compania va fi Trebuie așa, văzută ca pe ceva wow. ca ceva wow. Face greșele. Sigur face greșele compania. Primul meu meeting cu Piotr Patrica, înainte să încep colaborarea cu DuoLive, a spus: Panos, tu ești fondatorul în companie din Network Marketing, știi, facem greșele, suntem oameni, nu suntem roboți, există să întârzie ceva sau un bug la sistem, te rog să înțelegi asta dacă se întâmplă în echipa ta. Da, trebuie să înțelegem. Și nu dacă happen something to Și nu company. dacă s-a întâmplat ceva, gata. Or change the company. Ați denigrat compania, ați lovit în companie, schimbați compania și influențați toată structura. Exactly. All the company changed the loyalty bond. Da, sau compania a schimbat bonusul de loialitate. This will happen to all the Asta companies. se întâmplă la majoritatea companiilor. Da? To say thank you because we have loyalty bonds. Să spunem mulțumesc că avem bonusul de loialitate. Da? And to not complain to our people. Și să nu ne mai plângem oamenilor noștri. If our people complain to us to not hit the company, to keep with the company. Dacă oamenii noștri lovesc în noi și ne spun despre companie, să nu lovim și noi mai departe în companie, să ținem compania. Okay? Să fim de partea companiei. Exactly. And let's finish with gossip. Și să finalizăm cu bârfa. Da? Asta este în altă metodă de negativism. Da? Gossip. Nu vorbim pentru alți oameni în echipa noastră, nu vorbim în alți oameni din linie paralele, ce rochii are ea, ce face cu mașina altora, ce spune acolo. Da? Nu vorbim, nu trebuie să vorbim. Trebuie să fim profesioniști. Not only the people will start to speak about us. Nu doar că oamenii vor începe să vorbească despre noi. But also, no one will want to follow a leader who gossip. Nimeni nu va dori să urmeze un lider care bârfește tot timpul. Da? Noi, we need... Plângăcios și bârfitor. Exact.
Plângăcios și bârfitor. Da. Plângi. Plâng, da. plângi Negativ orice. și... Bravo, ok. We have one message here. I don't know what you want to say, Florica. Exact. Exactly. Bravo, Florica. Bravo, Florica. Okay. Ok, bun. Bun, we need, recapitulăm cu negativity, we need to Recapitulăm cu to negativitatea. not speak negative to our people. Nu vorbim negativ către oamenii noștri. And when we have a problem, real Și când avem într-adevăr o problemă mare, reală, apelăm mai sus un pic. Avem telefonul lui Cristian Tunț și Erdea Teleanu și vorbim. Ei sunt suspensii astea cu Ei de la sunt, motor. exact. Ei sunt piesa de conexiune, ca să zic așa, dintre noi și companie. Bravo. Idea of the week. Ideea săptămânii. Da. Și eu am fost aici greșeala la început. Da, idea of the week. Da, aș vrea să ne spună și ei dacă au, cu siguranță s-au regăsit în cele spuse de noi. Cine vrea să spune la chat, suntem aici pentru... Adică aș vrea să fie ceva mai liber. Da, mai liber și nu spunem nimeni pentru asta. Ok. Idea of the week. What happened? Ce se întâmplă aici? We have an idea to grow our team. Avem o idee să creștem echipa. We collect all the people. Strângem toți oamenii. In reality, it's very good idea. În realitate este o idee super bună. All the people are agreed to go with this idea. Toată lumea este de acord să creștem cu ideea asta. We start. Începem. We have results. Avem rezultate. And after 1 week, we make another meeting to give another idea. Și după o săptămână avem o altă întâlnire și dăm o altă idee. Okay. 1 time, 2 times, 3 times will follow us. After that, we say, let me, Panos, o dată, with your de idea. 2 ori, de 3 ori, ne vor urma, dar apoi vor spune, lasă-mă, Panos, cu ideea ta. We need, like leaders, we need to give one idea and to give În time calitate to that de lideri, trebuie să oferim o singură idee și să oferim timp pentru această idee. If we have another idea, dacă avem o altă idee, before to introduce the idea to the existing group, înainte de a introduce ideea în grupul existent, we need to try this idea with a new group. Trebuie să încercăm această idee cu noul grup. This means to make abordare, to make Asta registrare personală. Să facem abordare și înregistrare personală. This is another. It's 7+1 păcatele de moarte. Trebuie și noi ca lideri, va fi exemplu. Trebuie și noi să abordăm și facem înregistrare. Fiecare lună. Sunt 5 ani acolo și nu am oameni. Ai oameni. Este exemplu tu să găsesc Cum oameni. ar fi să le spunem noi oamenilor noștri în echipă, nu am oameni? Nu contează, după 10 ani, 12 ani, 15 ani, găsim oameni. Pentru asta este o abilitate din 7 abilități. Prima abilitate din 7 abilități, cum facem lista, nu doar cum facem lista. Cum creștem, creștem lista. Da, fiecare zi creștem lista. Asta este o excuză. Asta e o scuză. O scuză. Dacă nu facem noi personal registrare, da? Cum spune? Da, dacă nu facem noi recrutări. Recrutare. Ok. Idea of the week, to new people if you have another idea, not to existing. Da? Ideea săptămânii către oamenii noi, nu către oamenii deja existenți. Bravo. And if has results, și let's go slowly to the people to say, look. Mergem ușor pe echipa existentă și le arătăm rezultate. Că funcționează. Because if we show to people that we don't know what dacă arătăm oamenilor că nu știm ce vrem, will not follow. Nu ne vor urma. Will go to other people. Vor merge către alți oameni. Ok? Next one. Următorul. Și foarte important. Foarte important. Da. Nu spuneți, nu scrieți dacă faceți asta, dar este foarte important. Sleeping around. Ce înseamnă sleeping around? Dormim unde vrem și cum vrem. Foarte important. Multe ori am vorbit cu partenerii mei. Dacă
Ok. Suntem o comunitate frumoasă. Comunitatea Unită. bună. Unită, da. Mergem pe club. Facem unul, facem altul. Nu este departe să face cineva cu cineva ceva. Punem așa. Nu e departe. Dar dacă vrem, va fi aici profesionist, 100% și liderii, Trebuie să vă abțineți. trebuie să Vă abțineți. va fi atenți. Să fim atenți și să vă abțineți. Să abțineți. Da? Maybe I am a boy. Poate Okay. sunt bărbat. Sunt bărbat. And maybe I have a girl around. Și poate am o fată în echipă, în jurul nostru. Necăsătorită, without a man, no problem. Necăsătorită, fără bărbat, nicio problemă. Me too, without problems, without... Și eu, fără căsătorit. Okay. Necăsătorit, fără probleme. And we do something. Și facem ceva. I don't have the second chance. Nu mai am a doua șansă. If I will find another girl without to be married, dacă voi găsi ulterior o altă fată, la fel, fără să fiu căsătorit, ea fără să fie căsătorită, all the team knows, all the team speak about toată echipa știe, toată echipa va vorbi despre asta no și se va duce vestea da, până de la, băiat bun ce ești. Exact, până la Nordbertianeste, că ajunge notația asta, ok? Asta cu fete sau bărbați necăsătoriți. Imaginezi a fi și căsătoriți? Mai grav. You can destroy everything you built until now if you do this. Asta. Poți să-ți distrugi tot ceea ce ai realizat până în acest moment dacă faci asta. Crede-mă. I said to all the people and I do it once. Spun asta tuturor oamenilor și am făcut o singură dată. You have only one chance to do it. Ai făcut o singură șansă. Ai o singură șansă să faci. Noi am avut șansa asta. Da. Pentru cine nu știe, eu pe soțul meu l-am cunoscut într-un proiect network marketing și când l-am cunoscut am evitat tot weekendul în acel seminar. Da. Chiar dacă a fost dragoste la prima vedere, ne-am abținut atât de mult, nici nu voiam, mi-era frică să vorbesc cu el pentru că știam că este o regulă interzisă în network marketing. Dar când dragostea e dragoste, da. N-ai ce să faci. And I say again, you have one chance if you Dar do o this singură all the șansă. time. Dacă faci asta tot timpul, You destroyed your reputation. You are dead. Și tot ce ai construit până în acel You are dead. And if we speak now about parties and about și dacă KFT vorbim or despre petreceri și despre evenimente, team building-uri, be careful the drink. Ai grijă și cu băutura. Because for your people, you are the example. Pentru că pentru oamenii tăi, tu ești exemplu. I had not my upliner, app of my upliner. Am avut uplinerul meu. And in one team building. Și într-un team building. Toți mergem la hotel, la culcare. Toți s-au dus la hotel, la culcare. Și el a fost la which is the first room of the hotel? La recepție. Recepție. A fost la recepție așa. Mort. Mort de diavol. Și o sticlă de whisky lângă el. Gata reputație. I s-a dus vestea că e cel mai mare bețivan. Și după el, the next day to give me advices. Și următoarea zi să îi dea celor din echipă sfaturi. No. No one accept. Nimeni nu a mai acceptat, pentru că nu l-a mai perceput atât de serios. For one night, for one drink, he destroyed all his reputation many years. Pentru o noapte, pentru o singură băutură, și-a distrus reputația tot ce a construit în ani de zile. So, until now. Deci, până acum. If you want to be a leader, you don't need to do nothing. Dacă vrei să fii un lider, nu trebuie să faci nimic pe lângă. Nici cu fetele, nici cu băutura, nici cu bârfa. Nimic negativism, nimic. Nu negativ, nu. Da? Am făcut și eu asta cu... Ce, cu sleeping? Nu. Nu, când mi-ai tras atenția. Dar nu era o chestie gravă. Am făcut o chestie, nu știu, am spus ceva negativ și mi-a atras atenția. În fața partenerilor, niciodată să nu spui asta. Și am ținut-o minte și o aplic. Exact. Bravo. Bun.
if you are here to play, if you are here for hobby, you can Dacă do everything sunteți you want. aici să jucați, sunteți aici dintr-o pasiune, sunteți liberi să faceți ce vreți. Okay, Sebastian Kiss says, so the best solution, drink water or liquid drinks from Duo Life. Cocktail non-alcoolic, o My bere. mind, mai bun să ne reamintim ce faci. My mind și clorofila mai bun. Bravo, corect, Sebastian. Nu, bei ceva, bei o băutură, că nu zice nimeni nu știe, dar bei cu măsură, asta, Da. nu pui gura pe alcool. Foarte, Pui gura pe alcool, dar foarte până important. la starea de ebrietate. Okay. Next one. Healing distributors. Aici e cu Fura oamenii furăm oamenii din alte rețele sau din alte echipe și în alte sau companii. din alte companii. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Poate eu vorbesc cu Iulia Plesa, suntem prieteni și lucrăm împreună, îmi place și, ok, Iulia, lasă acolo unde ești. Și unde știu unde ești. Cine planul Iulia nu știu. Și lasă, vine aici în echipa mea, lucrăm împreună, suntem în același oraș. Hai să lucrăm împreună. No. No. Or something else. We are going to an event. Sau altceva, mergem la un eveniment And we see someone, okay, let's say the example clear. Iulia, because she will not be sad. I will say about Iulia. Iulia is from Cluj. este din Cluj, I have an event in Iași. am un eveniment în Iași And send someone, Iulia, from Iași to our event. și a trimis Iulia pe cineva din Iași la evenimentul nostru. Și persoana respectivă vrea să începe cu noi, dar este prietena cu soția mea. Să spui, Aurora, vreau să lucrez cu tine. Nu vrea, Iulia este în Cluj, nu avem suport. Nu va fi în echipa ta. E foarte greu să spui nu. Crede-mă. Foarte, foarte greu. Dar dacă spui, ok, hai, facem cu alt nume. Alt nume facem și nu vede Iulia. Toți oamenii vede. Toți oamenii văd. One day, all the people will understand this. Într-o zi, toată lumea va înțelege asta. And even if you are vice president and president like Thomas Și chiar Ababa, dacă ești vicepreședinte, ca Thomas Ababa, you destroyed everything. ți-ai distrus tot. Because you are a thief. Pentru că ești un hoț. Okay? This is not ethic. Asta nu este etic. This is not soft marketing. This is not TGM. Nu este TGM și soft marketing. This is cross-line to the same company. Let's see from the other company what's happening. Hai să vedem acum de la altă companie ce se întâmplă. Is unethic. Nu este etic. Da. To speak with someone who is happy to the other company. Să vorbești cu cineva care este foarte bine în altă companie. And to try to put him this bad here to make him to și change. să încerci să-i umpli capul de chestii negative despre compania lui. And you are the best and come și să faci comparații cu compania ta care este cea mai bună și să-l convingi să vină la tine. This is not correct. Nu este corect. Este corect să-l abordezi, dar nu și să-i spui, eu întreb, este deschis. unde este acolo? Este 100% mulțumit sau este 1% deschis pentru să faci și altceva? Să faci altceva. Pentru oportunitatea nouă. Da, pentru asta. Dacă spui, da, sunt deschis pentru oportunitatea nouă, hai să vorbim. Dacă spui, nu, eu sunt 100% bucuros și mulțumit aici. Nu trebuie să vorbesc și reputația zero. Zero. Crede-mă, zero. Nimeni nu vrea să lucreze cu tine dacă faci așa. Ok. Da? Bouncing from company to company. To go from company to company. Să sari dintr-o companie în alta. Not only this, to make in 5 companies at the same time. Nu doar asta, dar și să activezi în 5 companii în același timp. Da. I have many examples and from Greece. Avem foarte multe exemple și din Grecia. I have this company with perfumes, this company with alloy, this company with aspirator. Am compania asta cu aspirator, cu parfumuri, cu produse, da. cu suplimente, cu alloy. I haven't
Am și... Sănătate, asta cum cheamă? Sănătate. Care... Security, nu security, de... Dacă o companie? Da, nu, facem asta de sănătate. Cum cheamă asta? Nu știu la care zi. Care Ia concentrează un pic. Se referă la asigurarea de sănătate? Bravo, Reana! Mersi prezent aici! Deci pe fază, Ana, bravo. Pe fază. Bravo. E bun. Asta a fost o capcană pentru toți. Să vedem cine este pe fază sau nu. Nu, mai vrut să mă salveze. A vrut el, nu fi sincer față de oameni. Okay. A vrut el să mă salveze. So, and this person sell everything. Și persoana asta care vinde de toate, Nu suntem supermarket of network market. nu suntem supermarketul, network marketului. We need to be clear which company we represent and to be 100%. Trebuie să fim foarte specifici ce companie reprezentăm și unde ne focusăm atenția. And when people go from company to company, Când oamenii pleacă de la o companie la alta, goes when they don't feel well and is outside of the comfort zone and try to start something new. merg unde nu se simt bine, unde sunt... De la unde? Da, unde erau ei și încearcă să găsească altceva în alte companii. Because the previous company something changed on marketing plan and Pentru they că don't feel well and they go. compania nu s-a simțit bine că ceva s-a schimbat la planul de marketing și a plecat de acolo. And what do you think? The next company will not make the same? Și ce credeți că următoarea companie nu va face la fel? Not 99%. 100% of the companies will change something in the future. Nu 99%, 100%. Majoritatea companiilor schimbă ceva în planurile de marketing, bonusare, etc. For their opinion is for our good, În opinia lor este pentru binele nostru, but maybe we don't understand. poate noi nu înțelegem asta. Or finally is not a good decision. Happens. Sau poate nu este o decizie bună. Doar se întâmplă. Don't need to go to the next company because will happen again. Nu trebuie să ajungem la următoarea companie, pentru că se întâmplă din nou, oricum. And in 10 years, Și în 10 ani you will change 5-6 companies. vei schimba 5-6 companii, You burn your name. You destroyed your ți-ai name. distrus numele And when you will appear Dual Life, which is the best și and it's când soft va marketing, apărea Life, care este cel mai bun și este soft marketing, no one will follow. nimeni nu te va urma. Because don't have trust in you. We'll Pentru start că now in nu 6 mai are- months, you will tell me to go to another. Pentru că nu mai are încredere și dacă începe acum lângă tine, peste 5-6 luni îi vei spune să mergeți împreună în altă companie. Da? Și nici rezultate nu poți avea. Nu te Ce poți rezultat focusa. noi? Dacă scopul tău este 1000 de euro pe lună și ești în 10 companii și faci 100 de euro în fiecare companie, e ok. Da, oricum trebuie să Dar investească lunar. Deci tot nu are cum să iasă. Dar nu există cifrarea. Dar nu ești profesionist. Oamenii nu te urma. Ai înțelegi oamenii că ești pentru tine, nu omul ce de atenție. Fii atenți. Suntem aici, suntem o comunitate. Suntem DGM, suntem Dual Life. Avem o filosofie, omul centru atenției. Nu schimbăm asta. Este o șansă mare în viața noastră să folosim o filosofia de la Dual Life, omul centru atenției. Nu este tot pentru bani. Aici tot este pentru comunitatea, să ajutăm oameni să câștigă bani. Și noi câștigăm bani tot. Dar hai să vedem cum trebuie să ajutăm. Ieri am scris la mulți oameni în echipa noastră, am scris la Balon, Targetul, și sunt foarte bucuros de mulți oameni au scris vreau 3 mașini în echipa mea, 10 mașini în echipa mea, 7 mașini în echipa mea. Asta este. Hai să ajutăm oamenii să împlinește vise și noi avem automat visul nostru împlinit. Așa este. Da? Nu știu dacă este următorul sau terminat. Terminat. Ați avem un chat ceva, da? Să vedem. On my first meeting, I was offered some sorts. My reaction was to drink while driving. Yes. Yes, Dorin. Okay, this is one... Nu prea ați vrut să împărtășiți cu noi. Da. This is the idea. Don't exaggerate, nu exagerăm. Truth is enough. Adevărul este suficient, nu trebuie să exagerăm, chiar Dual Life este o companie super. Ok. Produsele sunt super, deci nu trebuie să exagerăm, spunem adevărul. Și dacă
castigam o lună 2000 de euro și după castigam 300 de euro, nu contează. Asta se întâmplă. Ok? Se întâmplă. Ok. Îți creștem încă o dată. Nu trebuie să vorbim cu toată lumea cu o poză cu 2000 de euro ce a făcut 3 ani în urmă. Cum se practică. În alte companii se arată Da. doar birou virtual, chiar dacă nu mai câștigă. Este ce Photoshop acolo. Da, Ok. da. Va fi consistent. Așa va fi. Bune, hai. Dacă tu mă înveți să spun girafă în greacă, te învăț și eu cuvântul Bune, ăsta. consistent. Bune, vrei. Consistent. Ok. Va fi un consistent, da? Fiecare zi facem ceva și oamenii vedă. Oamenii văd. În fiecare zi trebuie să faci câte un pic, pas cu pas. În fiecare zi, să nu treacă o zi din viață, să nu lucrezi pentru visul tău. Negativism, fără negativism, special în echipa noastră, dacă vrem să spunem ceva, nici măcar la nivelul nostru, dacă sunt regional manager, nu vorbesc cu regional manager de asta. Senior manager și sus. Hai să, ce mai ok, vorbim cu 2 oameni. Cristian Turce de Giulianu. Doar asta. Da? Nu fără bârfe, da? Și protejăm compania. Protejăm compania. Ideea pe săptămână nu schimbam idee. Dacă avem idee foarte bună, dar fiecare idee cu noi oameni. Aici este un pic confortabil, da? Să găsim noi oameni. Asta este. Inconsistent. Bravo, Cristian. Bravo. Se spun Chiriac Otilia. E de ascultat de mai multe ori acest Zoom. Informație de calitate pentru lume. Mulțumim, Otilia. Cristian Andrei. Stai să vedem. I find myself. Bravo. Hello, Pons. I'm glad to meet you. I'm beginner in this company. Can you tell me us how you start in this company? What attracted you at this company? What is your motivation? If you can tell me a few words. Dar spune mai tare. Vrei să citesc eu? Da, citești tu. Bună, Pano, sunt foarte fericit să te cunosc. Sunt la început în această companie. Poți să ne spui cum ai început în această companie, ce te-a atras cel mai mult în această companie, care ți este motivația? Dacă ne poți spune în câteva cuvinte. Mulțumesc. Ok. I will say, but wait to finish the calculation. Da, ok. Ideea pe săptămână schimbam și facem practica la următorul grup de oameni. Așa? Sleeping around. Aici aveți grijă pe unde dormiți, pe unde vă prinde noaptea. Suntem cu ochii pe voi. Da, fii atenți. Dacă faceți ceva, aveți o san. Al doilea sansa, deja tot compania face... Dacă ați dormit, dacă facem într-un team building, dormiți într-o cameră de hotel în camera unei fete din comunitate, păi cu ea rămâneți până la bătrâneți. Faceți așa. Uitați-l pe soțul meu, dar el n-a dormit atunci. Ok, bun. Stealing distributors. Nu furați? Nu furam, țin același compania. Nu furăm rețeaua, nu furăm de la alte companii. Va fi foarte greu dacă vine cineva din orașul tău, prietenul tău ce mai bun și spune sunt din partea Iulia Plesa din Plus, please, vreau în echipa ta, noi suntem este greu să reziști tentației. Dar nu trebuie. Dacă ești mai rapid, vorbești tu, nu Iulia din Plus. Dacă vrei. Trebuie să vorbești tu dacă îți pare rău. Și din altă companie, nu trebuie să spunem tot ce negativ există din altă companie, tot ce pozitiv există în Duo Life pentru să facem cineva să va fi aici. Dacă ai mulțumit acolo, dacă ai deschis pentru asta, vorbim. Și nu mergem din companie în companie. Da? Nu mergem în asta. Am cunoscut la un moment dat o persoană care era în 30 de companii. 30 de? Doamna Felice. Felicitări. Ok. Bun. Hai să facem un stop share. Cine vrea să pune camera, va fi bucuria pentru noi. Vrem să vedem oamenii alături de noi. Salutare, dragilor, super sfaturi. Pentru unii e greu de pus în practică. Nu este pentru toți. Bianca este doar pentru cine vrea să face, să facă diferența. Face diferența și va fi un lider adevărat. Hai să vedem, avem Valentin aici. Oamenii vor să urmeze acei lideri care sunt mereu optimiști. Exact. Care sunt mereu... Închid recording, da? Da. Am aprobarea de la Cristina Huciu, închid recording?
Da. Da. Ok. Stop recording sau pauză?